Locul unde a fost asasinat Kennedy, avem și un X aici pe asfalt. Locul care a dat naștere serialului Celebra Căsuță. Vin foarte multe persoane din România aici, iar mulți plâng. Avem și aici persoane mai mult sau mai puțin dubioase pe stradă. Multă poliție în această zonă. A fost tras de undeva de acolo primul glonț. El trecea prin această zonă. Priviți peste ce am dat. Are 9 metri înălțime. Orașul care te privește. Cam așa arată. Să știți că e destul de confortabil. Aici avem mormintele lor. JR, Eleonor. Haideți că am ajuns și într-un campus universitar până la urmă. Aici avem un memorial închinat. Erau elevi? Da. Mergeau la o competiție de basket și atunci trecem peste ei în Waco. Explorând am dat și peste o piață, $24 steak-ul. Asta este casa președintelui nostru. Locuiește aici? Da. Salutare prieteni și bine v-am regăsit! Bine ați revenit în America, bine ați revenit în Texas, nu oriunde, bine ați venit în Dallas, dragi prieteni, al treilea cel mai mare oraș din Texas. Ne aflăm lângă pompe de petrol pentru că astăzi începem vlogul dintr-un loc minunat. Majoritatea românilor când spun Dallas nu se gândesc la al treilea cel mai mare oraș din Texas, se gândesc la serial, așa că astăzi o să începem vlogul din locul care a dat naștere serialului. Cam așa arată la intrare. Aici avem o parcare și ne îndreptăm către Celebra Căsuță. Avem un tur care cred că durează o oră, după care o să explorăm, luăm la pas Dallasul. Nu o să fim singuri, așa că rămâneți până la final. O să fie destul de interesant. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multe persoane. Apăsați butonul hype, ajută foarte mult. Iar dacă încă nu ne urmăriți canalul de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis. Apăsați butonul subscribe, mă ajută foarte mult. Bate vântul, este răcoare, sper să nu vină ploaia. Noi venim din Houston, de lângă Houston. Am mers 3 ore și jumătate, undeva la 350 de kilometri. Ne-am trezit dimineață la 5 pentru a vedea acest loc, Celebra Căsuță. Foarte multe lucruri despre serial nu mai amintesc, dar știu că am văzut câteva episoade. Haideți să vedem despre ce este vorba. Se aude melodia pe fundal. Vă spuneam, Dallas este al treilea oraș ca mărime din Texas după Houston și San Antonio, cu aproximativ 1,3 milioane de locuitori. În orașul propriu-zis, zona metropolitană este mult mai mare, uriașă, aș putea spune, 8,3 milioane de oameni. Haideți să vedem despre ce este vorba. Vedem dacă ne lasă să filmăm în interior. Hello, good morning! Aici avem personajele. Îmi aduc aminte de JR, de Bobby, Sue Ellen. Până acum lucrurile sunt interesante. Nu știu cât de mult o să las din ce ne spune doamna pe vlog, pentru că sunt foarte multe detalii care plictisesc la un moment dat. Poate fanii înrăiți ai serialului sunt interesați. Aceasta este bucătăria. Ne spunea că în momentul în care filmau, totul era mărit. Bucătăria, spre exemplu, mărită de 6 ori, pentru că așa funcționează Hollywoodul. Totul trebuie să fie mare. Un alt lucru pe care am uitat să vi-l spun, interesant, aici avem un tablou cu toată lumea. Aceste două persoane sunt proprietarii originali, primii proprietari, după care au urmat să vândă. Inițial au acceptat producția să filmeze aici, după care nu au mai fost de acord pentru că au venit foarte multe persoane veneau aici să-l vadă pe JR, după care au întrerupt. Ulterior i-a fost oferită o sumă foarte mare de bani și filmările au repornit. Aici avem dormitoarele. Aici cineva a produs un dezastru. Îți aduce aminte de serial? Mi-aduc aminte de serial, da. Pentru că eu eram mic, nu are Și eu tot mic eram, dar am așa flash-uri despre serial vagi. Știu că a fost difuzat și în perioada comunistă, după care a fost întrerupt la un moment dat. Da. Cred că l-a întrerupt Ceaușescu, pentru că lumea a început să se iubească ceea ce vede. A avut un efect total invers de cum se aștepta. Da. Ei vreau să arate decadența Occidentului și... Exact, vreau să arate cât de rău este în Occident. Da. Și efectul a fost... corupția din Occident. Efectul a fost invers. Lumea a început să iubească și a început să se întrebe de ce... De ce la noi este așa și dincolo este diferit. Da. Și voiau și ei. Cât ai trăit în comunism? Câți ani? Până la... Păi, pentru că eram foarte mic. Da, aveam vreo 16 ani. Deci îți aduce aminte unele lucruri. Da. Și cum era
Cum era viața? În comunism? Da, cum era viața în comunism? Pentru tine? Am fost copil, acum pot să o apreciez că a fost foarte restrânsă în posibilități. Atunci eram fericit. Da, nu... Da. Ok. Da, era. Nu vedeai problemele atunci? Le vedeam, dar nu le luai în trebuia să pun considerare, osul să rezolv ceva neapărat. Școala, părinții Iar acum, uitându-te în stăteau urmă, la cozi de dimineața, cozile acelea de spuneai punga cu sticla în ea ca să ții rând la ca să coadă de păstrezi la rândul. 3 dimineața, de la 2, până venea Eu nu- camionul cu nu se știe ce în el. nu știai, te la Nu coadă, știai nu ce știai ce vine. primești. Da, se stătea la rând, de ce stăm la rând, nu știm ce va aduce. Dar orice aducea era bun, era binevenit. Da. Era limitat, nici nu prindeau toți. Pentru că sunt multe persoane în România nostalgie după vremurile respective. Regretă comunismul. Își regretă tinerețea, probabil, și da. Zic că era S-au mai făcut lucruri, dar se putea mult mai bine. Prețul plătit a fost prea mare. Da. Nu știu cum să se oprească din toată chestia asta. Mergem și la etaj. Practic, în acest tur, până acum explorăm casa și ne este explicat fiecare centimetru în parte. Aud vorbindu-se în stânga, în dreapta, pentru că sunt sunt multe persoane din multe țări, majoritatea din Europa, și spun că totul pare mult mai mic față de cum văzuseră ei în serial. JR și Suelen. Cred că era dormitorul lor aici. Avem și tablourile. Un alt lucru interesant, domnul de la intrare, care ne-a mânat biletele, ne spunea că vin foarte multe persoane din România aici, iar mulți plâng în momentul în care văd casa, văd locul. Ne spunea că e un lucru normal să vezi românii plângând. Acum nu știu, plâng după banii pe bilet sau amintiri. Amintiri neplăcute, zici? Din perioada aceea. Nu cred. Bine. În sensul că noi eram săraci și vedeam lucrurile astea. Oh. Da. Da, mi vorbește despre vreme, cum în această parte vremea poate juca peste, pentru că au tornade, acolo se lucrează, pentru că au vândut, proprietarul în momentul de față a vândut o bună parte din teren și se construiește. Așa că în câțiva ani această fermă o să devină din ce în ce mai mică. Ne-a adus aici unde putem face poze cu mașina și cam atât. Cred că acesta a fost turul. Ne putem plimba pe aici prin fermă. Mare lucru nu e de văzut, pentru că ceea ce ați văzut în serial nu are legătură cu realitatea. Ferma nu este atât de mare, ne spuneau că a fost pe ecran, se vedea de 10-15 ori mai mare, mărită prin trucurile de la Hollywood. Aici avem porumb, cât vezi cu ochii. Porumb, un magazin cu suveniruri. Dacă ești fan înrăit sau ai fost fan înrăit al serialului, merită să vii până aici, dacă ești prin apropiere. În schimb, în rest, da, părerile sunt împărțite. Vezi casa, vezi interiorul casei și atât, nimic mai mult. Această mașinuță, acest Mercedes din serial deschis, poți să-ți faci poze, poți să intri în el. Cam așa arată. Să știți că e destul de confortabil. Sunt păienjeni pe sus, mă rog. Decapotabilă. A doua mașină, trăsură. Aici îl avem pe JR. Muzeu și muzeu, Steagul Californiei, Oșa, de fapt sunt mai multe, foarte frumoase. Aici cred că avem tot castul filmului, toți actorii, toată lumea care a jucat în film și cine pe cine a împușcat în serial. Personajele principale, cei doi bătrâni cu cei 4 copii, 1, 2, 3, 4, și apoi soția lui JR, Suelen, care bea în serial de dimineață până seara. Era un personaj negativ. Era un personaj care bea în serial, da. Recunosc diverse fețe de aici. Fata asta a tot jucat, Cliff. Spunea că doar 4 au murit. Doar În realitate? Da, în realitate. Până în momentul. Nu știu cine, dar JR a murit, probabil cei bătrâni. Aici avem un loc pentru poze. Dallas, 1978-1991. Avem și amprentele actorilor. Iar aici avem o readaptare a serialului în 2012. Alți actori, lume nouă, dar nu a avut același succes răsunător. Bine, Dallasul cred că a fost un fel de
deschizători de drumuri în această lume a serialelor, 356 de seriale. de episoade. 356 de episoade, da. Aici avem sală de cinema. Putem lua floricele gratuite și putem urmări serialul. Cam asta a mai rămas astăzi. Ia priviți ce avem aici, ce coarne are, ce privire are de fapt, nu doar coarne. Aici avem mormintele lor. JR, Eleonor și pe celălalt nu-l cunosc. Jock, nu-l cunosc. Tatălui J.R. Tatăl JR. Tatăl, mama și J.R. Au mormintele aici, în curte, în locul care i-a consacrat. JR și-a pierdut viața în 2013, 2001, 1982. Iar acolo avem casa, la 50-100 de metri departare de casă. Uite, vezi, nu a fost inclus în tur, trebuie să mergi tu. Sunt multe lucruri pe care le vezi, le descoperi în afara turului, pentru că ce ține de tur este acolo. Casa, după care te duce în spate pentru a intra în magazinul cu suveniruri. Mai sunt câteva căsuțe, o sală de evenimente, e închis. Era biroul lui Edwin. Se ocupau și cu petrolul, nu? Văd că Oil Office. O, da. Salutare, JR! Ce faci? Am venit să-ți vedem mașina. Aceasta arată bine, este deschisă. Nu, din păcate nu ne lasă să intrăm. Are doar portbagajul deschis. Haideți că am terminat cu Dallasul, am venit în centrul orașului, în locul unde a fost asasinat Kennedy, JF Kennedy, pe 22 noiembrie 1963. Avem și un X aici pe asfalt. Aici, din câte am înțeles, a fost tras de undeva de acolo primul glonț, după care al doilea undeva mai în față. El trecea prin această zonă. S-ar putea să putem merge și pe stradă, mai așteptăm puțin să se facă roșu la semafor. Avem și un memorial în partea aceea. Mai așteptăm puțin pentru că avem un tur, o să aflăm mai multe informații. Sunt curios. Cu toții știm ce s-a întâmplat atunci, cred că cunoașteți povestea. A fost împușcat în ceafă, dacă mi-aduc bine aminte. Aici este al doilea X, de undeva de acolo s-a tras. Locul este plin de turiști, foarte multe persoane vin aici și vizitează muzeul, memorialul, fac poze. A fost al 35-lea președinte al Statelor Unite, era într-o limuzină decapotabilă în timpul unei vizite oficiale aici în Dallas, iar coloana a trecut pe această stradă. După cum v-am spus mai devreme, focurile s-au tras din clădirea din spatele meu, o școală sau ceva de genul, de la etajul 6. Știți cu toții, din acel moment au apărut foarte multe teorii ale conspirației. Nici în ziua de astăzi nu cred că s-a aflat sau s-a demonstrat ceva, adică oamenii încă trăiesc cu acele teorii ale conspirației. Bine, sunt surse oficiale care explică exact ce s-a întâmplat, dar cine știe, să-mi explicați voi mai jos în comentarii. Gata, am vizitat și muzeul, $27 de persoană, dacă nu greșesc. Este interesant, dar o să vedeți fotografii și cam atât. Să știți că el nu a murit aici, a fost transportat la spital și a murit acolo. După care povestea, cred că o știți, nu are rost să discutăm pe vlog pentru că este un subiect sensibil, mai ales pentru YouTube. Acum luăm la pas prin downtown din Dallas, facem o scurtă plimbare, vedem despre ce este vorba, cum arată zona. Iar aici avem autobuzele cu școala care transportă elevii, arată foarte interesant. O chestie interesantă pe care am observat-o în momentul în care un astfel de autobuz oprește în stație, vedeți, au semnele stop pe partea dreaptă și pe stânga și se deschid. Ei bine, în acel moment mașinile nu au voie să treacă, nu au voie să depășească. Devin ca două aripi, ca să înțelegeți. Mai mult pe partea stângă, pentru că pe partea dreaptă nu ai cum, pentru că autobuzul este în stație. Un lucru foarte bun din punctul meu de vedere, atunci când vorbim de siguranță. Este și foarte cald astăzi, avem și parcuri. Deja văd o diferență dacă e să comparăm cu Houston. Vedem oameni pe stradă, ceea ce în Houston era mai rar, întâlneam acest lucru mai rar. Avem și aici zgârienori, multă poliție în această zonă, multe mașini ale poliției. Un oraș curat până acum, interesant. 990 de kilometri pătrați, se întinde pe o suprafață foarte mare. Bineînțeles, avem și aici persoane
mai mult sau mai puțin dubioase pe stradă, dar până acum nimic ieșit din comun. Curățenie și aici avem foarte multe parcări supraetajate. Cu toate acestea, sunt multe parcate pe stradă, ceea ce în Houston nu vedeam. Și un alt aspect interesant, străzile sunt ceva mai înguste, nu atât de late. Este mai viu, pare un oraș mai viu. Vedeți ce biserică interesantă, catolică, o capelă. Priviți peste ce am dat, chiar în mijlocul orașului, între acești zgârienori din sticlă. Pe stânga avem și o biserică catolică, ați văzut-o ceva mai devreme. Din păcate nu avem cum să intrăm. Are 9 metri înălțime ochiul. Este proprietate privată, nu avem voie să intrăm. A fost realizat în 2013 și a devenit una dintre cele mai ciudate, dacă vreți, și fotografiate atracții din Dallas. A fost realizat după ochiul artistului. Pur și simplu și-a adus propriul ochi și l-a amplasat aici în centrul orașului. Mulți spun că reprezintă supraveghere, este asociat cu Big Brother, dar nu are o explicație clară. Pur și simplu este o operă de artă. Putem să venim mai aproape pentru a-l vedea mai îndeaproape. Foarte bine realizat, se văd până și venele, totul. Artistul pur și simplu l-a plasat aici și a lăsat loc de interpretare, adică fiecare înțelege ce vrea. Orașul care te privește, Big Brother, mulți spun că ar reprezenta zgârienori și camere peste tot. Ia priviți ce display acolo, un loc uriaș pentru a afișa reclame. Poți face și plajă, soare, doar că soarele în acest moment arde, nu e de plajă, pur și simplu te prăjește. O alt fel de America, care de această dată ne surprinde într-un mod plăcut. Bine, și data trecută ne-a plăcut mult, dar am găsit foarte multe probleme. Se pare că în această parte, în Texas, problemele nu sunt sau nu sunt atât de vizibile. Oamenii cu care am interacționat până acum sunt pozitivi, pe pozitiv. Și trebuie să recunosc că este mult mai curat. Este al treilea oraș din Texas pe care îl vedem. Nu știu care este explicația, dar ca peste tot, bănuiesc că în unele locuri se poate, în altele nu. Cred că până la urma urmei este vorba despre oameni, pentru că ei fac totul. Sunt orașe diferite, state diferite. Știți și voi, America este foarte mare și nu ai cum să tragi concluzii doar după ce ai vizitat un oraș, un stat, două. Chiar dacă noi data trecută am vizitat multe orașe, acum am început cu dreptul. Data trecută am început cu stângul. Dacă nu știți la ce mă refer, vă invit să urmăriți vlogurile. O să vă las un link în descriere cu playlistul vlogurilor din America, pentru că atunci am nimerit în mijlocul unor proteste. De această dată lucrurile par mai calme și suntem la al treilea vlog deja din America. Acum trebuie să recunosc, orașul sau această parte a orașului este mai aproape de Europa, pentru că avem astfel de terase, locuri deschise unde poți să te relaxezi. Cred că acesta este unul din motivele pentru care îmi place mult. Nu cred că este peste Chicago, adică mai mult ca sigur. Chicago rămâne pe primul loc până acum. Explorând am dat și peste o piață, un tractor aici în față. Voiam de fapt să vedem o piață, să vedem pe unde reușim să intrăm. Aici se lucrează, se fac lucrări. O cerăcoare, aer condiționat. Mă așteptam la altceva, nu arată deloc ca piață, arată mai mult ca centru comercial. Avem haine, suveniruri, floricele, de aici venea mirosul. Nu văd piața fermierului, pe care tot o recomandă. Aici avem pepene galbene, fructe, portocale, prune, banane, $1,40, jumătate de kilogram. Pepene fără semințe, dar nu văd prețul, dar nu mă așteptăm la altceva. Carne, $23-24. Steak-ul, de fapt steak-ul este $23, $24 pentru jumătate de kilogram, aproximativ, undeva la 400 de grame, $9 cu jumătate de kilogram, acolo avem coastă. Mă așteptam să fie alt, să arate divers. Piața fermierului, ce avem aici? Italiano. $12. Ce e, ciocolată, nu? Da, tot fel de ciocolată. $12. Italiană? Da, e ciuperci cum ar veni. Da? Da.
Cred că nu ați mai văzut piețe din China și voiam să vedeți una în America. Pe lângă asta mie îmi e dor să merg prin piețe, dar se pare că aici nu găsesc ce vreau. O să ajungem imediat prin alte țări. Cred că este un eveniment ceva. Aici cred că este piața, poate este în zile diferite, pentru că pe internet văzusem aici foarte multe tarabe, dar acum nu. Au un eveniment sau ceva de genul. Asta este, mergem mai departe. Vedeți că am ajuns și într-un campus universitar până la urmă. Că nu suntem singuri, o avem alături de noi pe Indra. Bună! O să ne facă un tur al campusului. Asta este Baylor University Unde ne aflăm, mai exact, prima dată? în Waco, Texas. Waco. Yeah, suntem cam între Austin și Dallas, fix la mijloc. Este un oraș, Waco, unde este universitatea asta. Și aici ai învățat tu? Da, da. Este o universitate privată. E scump? Dacă e privată Da, e scumpă. Acum costă vreo $70,000 pe an. pe an, Dar multe școli private și universități de obicei oferă multe scholarships. poți să obții bursă. Burse, da, de academice. Am avut și o bursă că am avut sora aici, am fost două persoane de aceeași familie, am primit burse pentru asta. Am înțeles. Și alte din astea. În general, poți să primești și burse la aplici, îți dau. Care Trebuie să înveți, trebuie să fii bun Da, ca să primești academice mult mai mult, în general. bursa. Ok, și este mare campusul? Nu, are vreun... O face în 15 minute, diagonal. Ok. Este destul de mică, universitatea. Cupola este făcută din aur. Acolo? Yes. Peste tot văd biserici aici. Tu ce ai terminat? Bănuiesc că ai terminat sau Am terminat, ai terminat? da. Asta, eu am făcut inginerie mecanică, Inginerie mecanică. dar școala asta este foarte cunoscută pentru pre-med și medical. Medicină. Am Da. înțeles. În America sunt separate, trebuie să faci un undergraduate pentru medicină și apoi te duci separat la o școală de medicină pentru alți 4 ani. Și asta este de undergraduate. Undergraduate este cea de bază. 4 ani te faci, Ok. unde înveți un concept mai broad, o varietate de chestii din subiectul care vrei să faci și apoi te duci să te specializezi. Ok. Tu ai făcut școala în România sau de cât timp ești aici? Am plecat în clasa a 7-a. În clasa 7-a. Yes. Și am venit aici direct în high school, în clasa 9-a. Ok. Și am făcut high school aici și college, universitate. N-ai uitat limba română, asta e de apreciat. Vorbești foarte bine. Da, mulțumesc! Și e diferită școala în America față de cum ai fost obișnuită în România? Da, aș zice. Comparat cu în high school mai ales. În liceu, da? În liceu este nu neapărat mai ușor, dar mult mai personal. Aici. Da, mi se pare. Te implică mai mult școala să faci chestii, proiecte, te gândești mai mult la ce faci în loc decât pedagogie și predare. Am înțeles. Da. Avem o grămadă de proiecte care trebuie să le facem și care nu cred, până cel puțin în clasa 7, până am fost în România, nu am făcut genuri de alea, a fost mai mult pedagogie. Aici te implică mai mult, te Da. solicită mai mult. Da, te pune să gândești într-un fel. Mulți spun că e mai grea școala în România față de America. Este diferită. Eu, cum am spus, am plecat din clasa 7 și m-am dus în clasa 9, deci am skipuit 2 clase. Ai sărit peste... ok. De Da. obicei se întâmplă să faci invers. Da, depinde. Din cauza cursurilor care le-am avut în România, am putut să sar 2 clase. Dar, da, în high school în liceu avem multe examene care sunt multiple choice, multe răspunsuri, nu neapărat să scrii tu ceva. Ok, da, Și da, aia, pentru mine, care am venit în România, mi s-a părut mai ușor. Pentru că nu exista așa ceva în România. Da, nu. Cel nu puțin prea pe există. vremea mea Da. nu exista. Aia este în liceu. În liceu, În da. universitate, toate sunt foarte similar cum e și în România. Aici avem un memorial închinat pentru câteva persoane. Au fost Erau elevi, elevi da. din echipa de basket și au murit în accident sau ce s-a întâmplat? Da, mergeau la o competiție de basket și a atuns tren peste ei în Waco. Am înțeles. Și au murit toți 10. Erau mai mulți în acel autobuz, dar unii au putut să iasă în timp și alții... Nu. Din nefericire. Vin mulți străini să învețe aici, în facultatele? În general, în școli private vin mai mulți străini, pentru că în America, școlile de stat, dacă nu ești din acel stat, trebuie să plătești triplu. Nu știam chestia asta. Da. Deci dacă nu, tu, spre exemplu, dacă nu ești din Texas, trebuie să plătești Da. Ok. Da. Dacă mă duceam în altă școală, că eu am mutat în Texas, dacă mă duceam în altă școală care nu era în Texas și era publică, trebuia să plătesc 3 times, de 3 ori mai mult. Și Da. de unde vin cei mai mulți străini? Avem o groază din Asia, Din China? Sau? cred că din China,
Asia în general, aș spune și Japonia. Și Japonia. Da. După ce termină studiile, rămân aici sau se întorc în țara lor? Cum vor. Mulți vin și în programe de schimb aici. Și eu am înțeles. făcut un program de schimb, am fost în Scoția pentru un semestru. Te-ai întors în Europa, Da. cât mai aproape de casă. Da. Depinde de ce program ești parte. Eu am făcut inginerie. Nu prea au foarte multe mecanică? școli care fac Da. acest schimb de programe pentru inginerie. Dacă făceam Și- medicină, sunt multe școli în care poți să te duci în alte țări. Și pe ce domeniu? Ce faci mai exact? Lucrez cu avioane. Ah, Fac modificări pentru avioane. Aici au făcut un memorial nou pentru slavii din Texas, pentru că Texas înainte, pe vremuri, a fost un stat care avea sclavi slav. și au făcut un memorial pentru ele. Asta e foarte recent, l-au terminat acum, Se vede că e nou. da, acum vreo... Și e bine că s-au valori. gândit și la sclavie, Da. pentru că e un subiect sensibil, Da. dar care face parte din trecutul Texasului, din trecutul Americii. Dacă vezi aici, care se vede mult mai bine de sus, scrie Baylor și Bears în Ok, boscheți. din dronă, da. Da. Că avem și foarte multe veverițe. Mascota școlii sunt urși. Avem 2 urși Urși. în viață pe campus. Suntem considerați clasă C, zoologie, Am înțeles, da. campusul nostru. Pentru că avem aceste animale, putem să avem 3 urși pe campus. Din păcate, acum este prea târziu și nu am reușit să-i filmăm. Da. Am intrat la culcare. Sunt puiuți, cred că au vreo Sunt mici, un nu? an jumate. Și- Abia am luat foarte recent. Studenții au grijă de urși? Cum Da, funcționează? există o organizație pe campus care e un fel de voluntariat. Aici Baylor- îl avem pe Baylor, nu? Fondatorul Da. campusului universității. Cum a fost experiența în Scoția, ai zis că ai fost, nu? Da, mi s-a părut foarte Ai diferit. fost în ce an de facultate? În primul an, al În doilea? ultimul an, al Ultimul patrulea an de facultate, al ultimul patrulea. semestru. Ah, ok. Deci urma să graduez. Mi s-a părut foarte interesant, foarte diferit de cum este școala aici. Mi s-a părut foarte interesant că acolo a fost mult mai pedagogic din nou și multe clase în care trebuia să scriem esee despre ce facem, nu neapărat Să faceți matematică. practica. Ah, ok, da. Care aici am făcut mai mult matematică, făceam proiecte să modelăm mașini, să modelăm diferite chestii, sisteme. Acolo a fost mai mult să scriem esee, care mi s-a părut foarte interesant. Este considerată, am fost la University of Edinburgh, am fost în Edinburgh. ok. Este considerată a 41-a din lume. Baylor mi s-a părut mai grea. Ah, mult mai greu. Da. Baylor este foarte bună as well. Este foarte bună în general. Nu știu ce rank este, ar trebui să mă uit. Cred că este a 70-lea și ceva în lume. Mai jos decât cea din Scoția. Da, dar mi s-a părut mult mai greu. Mai greu comparat, aici? Da, comparat cu ce făceau și cum predau acolo. Și avem vreo 3 librării pe campus. Aici, care cred că este similar și în România, trebuie să-ți cumperi cărțile singuri pentru clase. Da. Nu prea... Chiar dacă plătești o taxă atât de mare, trebuie Da. să-ți cumperi tot? Da. Și au cărți specifice Păi și care ce- Baylor le face as well pentru Ok, clase. și ce este inclus în taxa pe care o plătești? Doar locul? Să vii la acest college. Da. Și pentru cazare? Cazarea este separată, este separată. Și... Au cămine în zona respectivă? Da, au cămine, au vreo 4 sau 5 cămine pe campus. Chiar mai multe. Sunt multe clădiri care au cămine. Poate să țină o groază de oameni, mulți stau cu coleg de cameră. Da, ca și la noi. Și Da. cam care ar fi prețul pe lună pentru Cred că pe semestru pe este, semestru? care înseamnă vreo 4 sau 5 luni, depinde ce semestru e. Semestrul din toamnă este mai scurt decât cel din vară, în opinia mea. Cred că pentru vreo câteva zile mai e scurt. Dar cred că costă vreo 9.000 sau între 9.000 și 12.000 pe an, depinde unde stai. Și avem și destul de mult. da, și avem și stiluri de apartament care costă mult mai mult. Cele care Am costă înțeles. 9.000, îți împarți camera cu cineva și este destul de mică, ca un Da. pat aici, un pic de spațiu, pat aici. Celebra camera de cămin. Da. Da. Eu am stat într-un dormitor care au băi comunale. Băi la comun. Da, Da, băi da. la comun. Există multe alte locuri în care poți să îți iei propria ta baie, propria ta cameră. Da, Și diferă toate. în funcție Da. de buget. Da. În momentul în care termini facultatea aici, este mai ușor să-ți găsești un loc de muncă sau cum funcționează? Pentru că în România, spre exemplu, în momentul în care termini o facultate, ajungi să nu găsești să lucrezi în domeniu sau de multe ori cei care termină o facultate lucrează într-un supermarket, vânzători sau la un McDonald's, spre exemplu. Depinde. Aici cum funcționează? Avem o groază de career fairs Ok. care vin multe companii care Baylor are
Au parteneriate, ok. Sunt Colaborează cu Da. foarte multe companii. Da, gen la cea care am fost eu angajată, vine pe campus și în anumite semestre, Faceți practică acolo? Sau? nu, decât vin să vorbească cu tine, să-ți faci networking, Ok. să te întâlnești cu ei, să-ți dai rezumeul și CV-ul. Ai acest contact cu companii direct care vin aici și avem academic centers aici în care te ajută și ei să-ți găsești locuri de muncă. Deci facultatea te ajută să-ți găsești un loc de muncă. Da, de obicei îți găsești un job între 6 și 12 luni după ce graduezi. Deci găsești până Da. la urmă în domeniul în care ai terminat, dacă vrei. Și mulți oameni vin aici, gen dacă fac medicină, urmează, se duc la următoarea școală, cum ți-am spus. Trebuie Am să facă înțeles. un alt program de vreo 4 ani în o școală specializată pentru medicină. O să mergem încolo. partea aceea? Also, asta este casa președintelui nostru al facultății. Locuiește pe campus. Locuiești aici. Da, este special casa pentru președinți, nu contează cine este, locuiesc aici. Am înțeles. Directorul universității, nu? Da, pentru că universitatea este destul de mică, cred că are vreo 15.000 de studenți. Este mică, dar mergem de ceva timp și 15 minute să mergi Da. într-un colț în altul, e pătrat. 15.000 ai spus? 15.000 de Da. studenți. Cam Unii vreo... ar spune că este foarte mare cu 15.000, dar pentru al- America înțeleg. Da. Cred Standardul e că altul. poți intra, dar... Ok. Da, e deschis acolo, așa că poți intra dacă vrei. Și directorul școlii stă aici pentru mult Mare din an. parte din an, da. Da. Și pentru că este destul de mică, cum ziceam, președinții ori directorii merg pe aici un cățel care îl cheamă Bu, și se plimbă pe campus cu el și vorbește cu studenții. Sunt foarte, Deschiși? da, foarte apropiați de noi. Nu există, spre exemplu, în perioada în care eram la școală, exista această, nu știu, distanțare, să-i spun, între elevi și Nu. studenți, și profesori. Nu, sunt mulți elevi aici, sunt prieteni cu... Există o relație de prietenie. Da, poți vorbi cu ei ca orice om, te ajută. Deschis. Au o chestie care se numește office hours, care poți să te duci la ei în birou. În afara orelor. Da, poți să te duci la ei în birou să vorbești cu ei despre orice. Am Uneori înțeles. mai mult despre școală, probabil, despre materia care o faci. Da, te da, ajută îmi ca un fel imaginez. de tutoring. Poți să te duci să vorbești cu ei pentru orice. Sunt foarte deschiși, foarte prietenoși. Da, asta este un pic mai diferit de România. A fost șoc cultural pentru mine. În momentul în care... Da. Da, pentru că erai obișnuită așa cum am fost și noi obișnuiți. Mai ales că în România se vorbește cu acest dumneavoastră termen de... Da, de În politețe. engleză nu zic. există. Te referi la toți cu you, Da, exact. care mi s-a Vorbești, părut da. foarte... Tu. Da. La noi este considerat o lipsă de respect sau Da. nu ești politicos. Care mi se pare o chestie foarte bună, mai ales Da, că da. am intrat în locul de muncă, Da. unde lucrez cu o groază de oameni care nu sunt de vârsta mea. Exact. Sunt de la 20 de ani la 50-60 de ani. Exact. Și mi s-a părut mult mai ușor să mă integrez, să vorbesc cu oameni de toate vârstele, fără să fiu inconfortabilă, într-un fel. Să nu Deci știu cum ajută să vorbesc foarte cu ei. mult Ia. chestia asta, da. Și un alt șoc de genul ăsta, au mai fost șocuri în momentul în care ai venit aici? În America în general sau aici? Da, la școală. Chiar și în America în general. Pentru mine un șoc mai major a fost că am sărit 2 clase la vârsta de 12 ani și m-am dus la o clasă cu colegi Adică care din aveau... clasa 7 erai la Da. liceu, la generală, ai trecut direct la liceu, Da. în clasa 9 aici. Și îți dai seama, la liceu ai copii de la clasa 9 la clasa 12 Da. și mi se păreau foarte mari la vârsta aia. Un an, 2 ani diferență este... Da, mai ales la vârsta aia, Da. se simte. Aia a fost un pic diferit și eu nu știam engleză când am venit inițial aici. Și nu a fost un dezavantaj pentru tine? Un pic. Și mi s-a părut că cea mai grea clasă a fost clasa de engleză, pentru că profesorii de engleză vorbesc foarte repede. Da, e diferit. Și învățătorii Și este de chiar engleză. e diferit de engleza pe care o învățăm noi în școală, Da. în România sau în Europa. Da, că noi învățăm mai mult engleza britanică în România, Da. la școală, care nu este... Și pronunție și tot folosim, engleza britanică. Da, am învățat engleză repede, am învățat mai bine să înțeleg ce zice lumea decât să vorbesc. Mi-a mai mult să vorbesc. Să spunem că ai mai multe ore, ai matematică, Da. ai engleză, în momentul în care schimbi ora, treci de la matematică la engleză, schimbi clasa. Da. Nu profesorul vine în clasă la tine, nu? Da, profesorii au clasele lor și le decorează cum vor și tu ca student mergi la ei în clasă. Mergi la ei în clasă. Și în liceu eu pot să-mi aleg și clasele care vreau să le fac. Dacă vreau să fac multă matematică, pot să mai multe clase de matematică comparat cu alte înțeles. discipline, care este și ce am făcut. Și mai e un avantaj că poți să iei clase de facultate în liceu,
care îți dau credit pentru facultate. ok. Și am luat calculus 1 și calculus 2 direct în liceu și când am venit la Baylor, nu am mai trebuit să le iau și mi-au luat creditul din high school, din Am liceu. înțeles. Poți să studiezi în avans. Da. Cum ar veni? Da, asta este clădirea de medicină, unde partea înveți de medicină. science, științe, științe, în da. general. Aici am făcut clasele de gen chimie, biologie, orice care este de medicină. Partea mai grea pentru mine. Când vine vorba de medicină, da, pare mai mult de învățat, cu toate că nu știu dacă este așa. Cred că sunt foarte multe persoane care au absolvit, nu? Da, azi au graduare. Graduarea aici, pentru că sunt foarte mulți studenți, este pe mai multe zile și le face pe colegiuri. Adică colegiul de inginerie, eu am făcut graduarea vineri, dar medicina poate să o facă sâmbătă. Sâmbătă, am Da, înțeles. pentru că sunt mulți studenți și nu vor să țină o zi întreagă. Sunt foarte mulți. În multe din aceste clădiri avem locuri să mâncăm, de Starbucks, sunt Cum ți echipate. se pare, că tot ai adus vorba, cum ți se pare mâncarea în America? Mie îmi place că avem multe opțiuni din toate locurile. Eu, când am plecat din România, a long time ago, Da. mă duceam la restaurant italian și mâncam ciorbă. Serios? Aveau, îți dai seama, meniu românesc. Da. Aveau probabil și paste și așa, dar mi-aduc aminte foarte specifică, mă duceam la restaurante italiane și mâncam mâncare românească. Aici nu există așa ceva. Dacă ai un restaurant italian, mănânci mâncare italiană, de obicei șefii sunt italieni sau din acel loc. Sunt multe restaurante care sunt private, like personale, family owned. Mai ales în Texas, unde am stat, avem o groază de mâncare asiatică și indiană și toate culturile. I like a lot. Îmi place. Consider că mâncarea americană este sănătoasă, pentru că din Europa, dacă e să asculți persoanele din Europa, spun că aici totul este nesănătos. Da. Tu cum vezi asta? Nu mi se pare că e nesănătoasă, depinde unde mergi. Dacă mănânci fast food, care este cel mai ieftin, Da. deci dacă cineva nu poate să-și permită să meargă la restaurante bune, probabil mănâncă fast food, care nu este sănătos nicăieri. Exact. Poate să fie mai sănătos în unele, gen Chick-fil-A și de-astea sunt mai higher ranked, mai așa, dar restaurante și specifice au mâncare tradițională făcută cu mâncare ingrediente bune. e bună. Da. Deci Dar dacă ar fi să mergi să-ți faci și tu cumpărăturile, ai Da. posibilitatea să alegi, nu? Da, avem o groază de grocery Dar- stores, Da, supermarketuri. Dar mă gândesc că e în funcție de buget. Dacă nu-ți permiți, Da. mănânci mai nesănătos. Da, îți dai seama, avem mâncare organică, care costă mai mult, și apoi alea care sunt considerate Te neorganice. întreb și pentru că văd foarte mulți obezi Da, depinde. De ce crezi că sunt? Exagerează cu zahărul sau... Avem zahăr Totul e peste tot. dulce. Totul Da. e dulce în America. Chiar și sucurile fără zahăr sunt foarte dulci. Pun zahăr în cam orice, dacă ți iei o pâine, și pâinea are zahăr în ea, care e un pic mai... Dar nu de prea ce fac găsești. asta? Dacă nu e dulce, nu e suficient de dulce, americanul de rând nu o mai cumpără? Probabil, nu știu, cred că este mai ieftină, nu folosesc zahăr neapărat, folosesc corn syrup. Da, Sirop un de corn dulcitor care este mai prost ca zahărul, în general. Da, exact. Și- Și oamenii zic că e invers. Vede că nu are zahăr, zero zahăr, Da. cumpără. Da. Dar e mai rău. Și avem și posibilitatea să cumpărăm mai multe chestii proaste, mai multă Da. mâncare proastă, pentru că există Da, e din astea, mai accesibilă. Exact, există o varietate mai largă. Da. Și depinde, în Texas nu prea se merge pe jos. E foarte cald, Am văzut like 6 luni din an. din experiența mea de America, să spun așa, mâncarea de aici este cea mai ok din toate locurile pe care le-am văzut. Da. Am găsit mult mai multe oferte când vine vorba de mâncare sănătoasă, față de celelalte orașe, state pe care le-am vizitat. Când ai fost ultima dată în România? 2024 Ai fost Cred. recent, sau 23. 24. Da. oricum destul de recent. Da. Și cum ți s-a părut? Mi se pare mult mai diferit decât când am plecat. Da? Dar când am plecat eram și mai mică. Dar mi se pare mult mai dezvoltată. Așa este, da? Da, o groază de chestii de făcut, for sure. Și also mult mai curată decât când am plecat. Și acum avem și noi restaurante care servesc mâncarea care zic că servesc. Da, exact. Am fost uimită să găsesc boba în România. Bubble tea. Da. Bubble tea, da. Acum găsim de toate, avem de toate. Da. Lucrurile au evoluat, s-au dezvoltat. Mi-a plăcut să mă întorc înapoi. Mi s-a părut Și- diferit. Dacă ar fi de ce ți este cel mai dor din România, când te gândești la România? Îmi place Europa în general. Îmi place posibilitatea, care este așa și în America, dar nu în Texas,
îmi place să merg pe jos, să am temperatură bună. Exact, asta. Dacă e să fie ceva ce nu-mi place aici, până acum e chestia asta. Da. Că nu poți să mergi pe jos, dar mergi așa și Și e cald. da, și e cald. Da, da, o chestie care îmi place și specific în Texas sunt străzile. În general avem o groază de highways, Autostrăzi, Autostrăzi. exact. Sunt late, avem cele mai mari limite de viteză. Sunt cam plictisitoare câteodată, sunt foarte drepte. Nu avem munți, Da. dar îmi place să merg pe aici comparat cu alte state, să conduc pe aici, adică. ți-e dor de mâncarea românească sau găsești și aici? Găsim, avem comunități sau locații, gen avem o biserică românească în care vin o groază de români. Cred și... că am fost acolo. Da, Da. probabil. Și sunt mulți români care fac și mâncare tradițională românească și poți să cumperi. Am Sau înțeles. să iei de la ei, gen mici, cozonaci. Dar, da, îmi place mâncarea românească. Mi-a plăcut să am pauză de ea pentru o perioadă mai lungă. Te înțeleg perfect. Da. Noi mergem în România, rămânem câteva săptămâni, după care gata, nu mai vrem altceva. Da, Te înțeleg perfect, exact. Mie îmi place foarte mult mâncarea asiatică. Da. O, da. Sushi și din astea mănânc peste Păi, tot. Trebuie să mergi în Japonia, ai fost? No, vreau să Trebuie să merg. mergi.